Salut! Gothic 2 Night of the Raven, episodul numărul 33, da? Am bătut un dragon. Ne îndreptăm către următorul, hai să vedem ce informații ne mai dau băieții, dar până atunci să vedem ce facem cu ăștia. It was a really stupid idea to come here. I thought there was something to be had here, but there's nothing here but a few arrogant paladins and orcs. You forgot about the dragons. How could I forget? I'll tell you what, I'm a blacksmith, not a warrior. Look, I make weapons. The fighting I leave to others. Then why aren't you standing behind an anvil? The paladins here won't let me into the smithy. I can't make anything unless I want to wind up in the dungeon. În donjon, dacă nu vreau să ajung în donjon. Până traducere. I'll try to help you. How will you manage that? Parsifal has ordered a watch kept on us. No one would dare to disregard it. I'll do whatever I can. I can't imagine that he would listen to you. That was obvious. He listened to the wrong. Where do you come from? I've joined up with some men from the mountains. We were headed for the valley to make a real profit hunting dragons. Their leader went by the name of Silvio. Boy, what an ass. He treated me like I was his property. I'm not telling you anything new. What happened in the castle? Nothing that I've heard. Of course, I'm worried about what's happened outside the castle. All along. I'm in enough trouble as it is. Să vorbim să Enos enlightens me to believe this. să lase pe ăsta în firărie, da? There is a problem with the smith. What, Smith? He's disappeared into the woodwork. Is he back? Then you can tell him. No, I'm talking about Jan. He is a dragon hunter, just like me, and a good blacksmith. That's good. Our previous smith just slinked off, the coward. Jan would be willing to take over the smithy. I see. So you think I can trust him? Yes? If you're so sure, then you can vouch for him. If he causes any trouble, you'll answer for it. Agreed? Agreed, bitch. I'll vouch for Jan. All right. He can use the smithy. Of course, he'll also have to provide my men with swords. Next dragon. I need more information about the dragons. I've already killed one of them. Can you tell me where to look for the others? There is a rock fortress to the south, far behind the volcano. Our spies have reported that the fortress is heavily guarded. Maybe one of them is hiding out there. Deci asta e fortăreața unde am fost cu Lester să iau unul din focusuri. Să vedem ce putem face. 147, nu? E nevoie de arcul la nou neapărat. Gata, frățică. That's been known a long time. Go get your hammer. There's work for you. You did? How'd you manage that? I had to vouch for you, so don't disappoint me. Don't worry. I'm glad that I can work at all. Don't even know how wicked they are. Nobody will learn anything from me. Dă-mă bani încoace. Some don't even. Where do you come from? From the mainland. My people and I fled here. The situation there is getting worse. The orcs leave nothing but burned out villages behind. The king has lost control of his realm. I have my own opinion about that. Where are your people now? I left them. They thought they could take everything they wanted, even if it doesn't belong to them. Just like you said. Count me out. What else do you know about the war? The orcs are outside the capital, but whether it's fallen yet, I don't know. The last thing I heard was that the king is dead, but I don't believe that. What are you doing here in the castle? I heard about the dragons and wanted to help fight them. Unfortunately, I lost my sword when I was sneaking past the orcs. Now I'm stuck here. Without a sword, I can't get out of here. And the swords I can buy here are the worst junk. I shall find your sword. That would be great. You should look for it on the high cliff to the south. I probably lost it there, near the orc tents.
Nobody will learn anything from me. Hai să dormim totuși, că să facem You noapte. didn't get that from me. Și dacă e noapte, nu vedem. Zis în sud, încă orctenți. What the fuck e aia? Am vreo mapă? Just like you said. To the south. This all along. Aha, este așa pierdut sabia la... Bă, la acolo. Nu aduc aminte. La... Dar întâi trebuie să-l găsesc pe Sengrat, care are niște chestii frumoase, da? Sengrat undeva în față. Fucking org. Nothing to plunder. Și aici o să fie orci. Mulți orci. Deci pe acolo e Sengrat, uite pe acolo așa. Și ia uite, oricul de elită cum așteaptă acolo. Nu-l nimeresc eu pe ăsta nici în 3 secole. Dar încerc totuși, poate. O magie. Cup de gheață, înainte să mă bat cu ăsta. Mai am niște orgi. Mai putem și un pic mai vâneți, mai alea. Măcar pază mă aleg. Nothing there. De pe ăștia ar trebui să-i bat lejer. Vezi? Hai să salvez 33. Mai sunt doi aici. Ăștia sunt puțin mai greu de bătut. Mă rog, mai greu, vreau să zic că nu-i nimeresc. Înțelegi de ce zic asta? Orc războinic. Asta stă în apă acolo, să neacă. Și nu pot să trag în el. Dragon fucking snapper, a? Așa, fără îmbălțime. Câte unul? Așa, și după aia... Fuck, am crezut că vine și Dragon Snapper. Și am căcasem pe mine. Și asta ar trebui să-l iau așa, lejer. Ăștia sunt ușor de bătut, dacă sunt de bătut. În spate. Mă dau în spate. Ce rezistență sunt căcați. Să bat orice ăștia. Două.
I'm fucking here. Bă, dar mor, mor. Vai dracu ce sunt, deci nu le dau nicio criticală la jigoși. Hai să nu uit de ice block-ul ăla pentru că nu cred că îl bat pe oricul la elit așa cu sabie. Sau îl bat greu pe tot. Deci aici era oricul elit. A dispărut, nu? Zău. Nothing there. Ce-mi dau ăștia? Cum mai să vedem? A, îl bat altfel mă pe ăsta. Dau cu de gheață și îl bat cu arcul. Nu m-am gândit la asta la început. Sunt pleb. Sabie oricească de război. Piele de hienă. Și o să-l pe Sengrat. Aici a crăpat el. N-are cine știe ce. Dar el ia pe toate. Știu că o să am nevoie de el. Mai ales de fulgerele alea. Două. Ia să vedem cum ne descurcăm acum cu restul. Sper din suflet că nu fucking shamans. Sabia lui Feros e acolo sus. Orc shaman. Ai de capul meu. Cum să fac eu cu ăștia, mă? De mana 45. Să bag niște mana, să cred dacă îi fac ceva. Cam n-am păbune, n-am nimic de mâncare, de mana. Gen de-ăsta. Bilă de lumină. Ia. Ce vorbești, mă? Ha, l-am nimerit pe ăla, ce tare. Zău. Și mai rămas decât șamanul ăla acolo în grup. Ce faci pe cum sari? Dacă a rămas decât șamanul, ar trebui să-l bat ușor. Să bag cu poția de viteză, mai ales.
să ai poțiuni multe. Nu știu să fac de poții. Orc Elite. Fără nu mă vreau așa. Vă bag cu sabia acum. Mamă, cât damage dă ăsta. Hai că salvez, că înainte să mă întorc să-l bat cățigul meu. Am luat-o, dar dacă mai dădeam una pe lângă, eram terminat. Asta mă simt de joc dacă am văzut așa ceva. Încă mă vindec astea, văd. Acum mă duc spre Dragonul de piatra. Și ăla o să fie destul de greu de bătut. Ce mai am pe aici? Orice ceva. I-am bătut deja? Ce să furăm? Piei. Tunel de argint. Pește. Și două poțiuni astea am nevoie de ele, sunt bune. Orci, please. No, no orci. A terminat cu orci. Fire Lizard, nu, am bătut și pare. 25 de puncte de învățare. Da. Să mă pot apuca să învăț, să trag mai bine, nu să trag. Dexteritate, frate, arcul ăla nou. Ăla-i baza. Gord. Help me out, bitch. So this is where you're holed up. You aren't so easy to kill yourself, huh? Have you caught anything yet? I'm still waiting. I think there may be something to be had up there in the old rock ruins. There are lights up there at night, and I can hear screams. Lester. Maybe it's Lester who's returned to his old ruin on the rock. Can't be. As far as I know, Lester doesn't live up there anymore. A dragon? Very likely. The high plain up there is guarded like the king's damn treasury. But it's the only way to the fortress. As if the dragons weren't bad enough already. They seem to have a few more monsters in tow. What kind of monsters would those be? I couldn't quite make them out properly, but they walk upright and have scaly skin. They move over the rocks like snappers that have gotten a whiff of prey. I can hear them snuffling and snorting clear down here. I think they've taken over the whole plain up there. What about the orcs? I've been watching them for quite a while. The barricade they set up down there must be hiding something. I suspect that crowds of them have already gathered back there. You mean even more than are here already? It wouldn't amaze me if they tore down their palisade one evening and flooded across the land. I've got a bad feeling about this. If that happens, I'll have to go back and warn Lee. He wants to get off the island anyway. By then, it'll be high time. Can you help me get into the fortress? I don't really know. I'm afraid the orcs will attack just at the very moment I look away. That's paranoid. Can't be helped. I'd never forgive myself if I came too late, you see. On the other hand, whatever. Why else am I here? Let's charge the plain and fight our way clear to the fortress. A little exercise can't hurt. Besides, I want to get a closer look at those beasts up there. Let me know when you're ready. Hai. Let's attack. Just like old times, huh? But I'll tell you something. This is my battle. This time, I'm going in front. Tati.
Tu in front. Cum sunt pleb rău. User-mii ăștia. Zău! Mama, aproape i-am rupt curul lui Gorn. Ce dobitoc sunt și eu, frate. Dau bine cu arcul, ce pot să zic. Hai să salvez. Parcă văd că moare. Nu muri, fratele meu. Bă, ai putea să dau puțin? Wait a minute. Here, take the... Come here, you filthy beast. One less monster around. Nothing there. Ăștia n-au nimic pe ei. E bine, acum e greu, da? Wait a minute. Aici. Stai aici că trebuie să te umplu. Here. Iau și pe asta. Mai dau una, că nu e, că moare asta. Și nu vreau să moară Gorn acum. Am tras pe el, bă, dar cum să poate așa ceva? Cum morții tăi să o pârla în stânga lui, eu țintesc pe și o pârlă și limește pe el încoaie. Du-te morții mătii de joc prost, că n-am văzut așa ceva. Come here, you filthy beast. Dă-te în slobos de joc. Dar veniți mă toate pe mine. Eu nu mă supăr. A, ba da, mă supăr și eu. Am uitat că... Ce vorbești, mă? Am uitat că și eu sunt destul de slab. Am zis să nu mai moară fraierul ăsta. Hai că dacă o lăsam să cadă, murea fraierul. Ia zi, Gornic. It was child's play. So, my friend, you'll have to take care of the rest. Make it hot for them. I'll go back and keep an eye on the orcs. No problem. See you around. I should hope so. Ia să vedem. Cred că fac level, da. Dragonul ăsta acum. Și e timpul să mai bătem. Oh, fuck. Nothing to be had there. Mă scuzați, dar am răgușit foarte rău, am uitat că sunt de slabi. Mișcă-te, mă, încoace, te-mă. Bă, dar unde e golemul de aici? Era un golem. Și acum îl vezi că vine și îmi dă două... A, uite-l.
Bam! Ce-a rupt găoaza ăla. Da, bătem golem cu... Ăla a căzut de la 1 kilometru. Deci... Ăla a căzut de la 1 kilometru și a rupt găoaza. O să devine din ce în ce mai ușoară munca asta cu arcul. Mai ales că am și vrăjeala asta de la Ostelia, care o să facă diferența enorm. Lizard fucking man. Cu nivel înainte să ajung la dragon. Sulf. Bine, dragonul ăsta o să fie puțin mai dificil. Dacă te ține o minte. Ăsta și cu ăla de gheață. Ăla de foc e prost de pute. Ia să vedem, am amuleta pe mine. Ochiul lui nu aveam. Știam de ce mor. Bun. Trezește golem să l-am pregătit. Asta e predestinat, crețule. Și tu cu golem și eu cu golem. Salvează jocul și hai să... Yet another presumptuous mite who dared to climb my rock. You little humans, so brave and yet so fragile. I shall tear out your entrails and feed them to the rats. Not so fast. I bear the eye of Innos. You will obey me and answer my questions. Ask your questions. Who are you? I am called Padrakan, and I shall slowly skin you alive when I catch you. Who is the strongest among you dragons? We draw our power from the elements of this world. Their hierarchy is clear and simple. Land formed of soft earth bestows life on all creatures under the sun, yet it will open up and swallow you entirely if you get too close to it. The rock, which would rather break than ever surrender, towers with pride and buries the careless beneath itself, and yet it offers the best protection from the tide. The spark of life lives in the deep fires of this world, and yet the fire incinerates everything in a breath, leaving nothing but ashes. All our elements preserve and destroy, but only in water that has become hard and solid as rock will everything be transformed into an eternal pillar of salt, where life is barely possible. Whose orders do you follow? Who sent you here? Our future and well-being is controlled by the Master with his word of power. Soon no one will be able to resist him. His long arm already stretches far from the realm of the dead. The spirits of the night gather in joyful anticipation of his arrival. He will overcome you humans and rule the world. In his shadow, we are no more than accessories to his creative power. The Master will come to raise your afflicted bodies from the ashes and use them to reshape the fate of the world. No shit. Enough words. Your temporary power is exhausted. The eye has lost its strength. Prepare to die. Unde-s bun? Ce să duce ăsta? Ia mă, du-te.
Ia uitați-vă la el. Dar mai te duci, mă, mult încolo. Ia uitați-vă la ăsta. Și acum nu-l nimeresc. Futu-ți dragonul, mătii. Deci ricoșea săgeata din perete în el. Să înțelegeți cât de frumos e totul. Mi-am omorât și golemul ca băiatul. Să mai coleg pe aici sculeți, pele, colțul lupului, o tabliță de piatră. Sabie grea simplă. Singurele chestii interesante de aici sunt tablițele astea două de piatră și boabele goblinului, care mai fac o castel, care mai fac acum o poțiune. Și încarc ochiul lui Inos. La mână, unul la mână. Așa. What with? What with? Băi, n-am luat water bottle, zău, așa. A, da, mă, stai că am făcut poțiuni. Shit. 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 Stai pe fraierul ăsta. Wow. Hey, you! Ah, so you're the guy who made it across the pass. Yes. Ai, că n-am chef de stat la vorbă, dă timp. Show me. Le-a water bottle, frate, n-ai. Summon demon și golemul trebuie să schimb. Ce ai tu aici? Nu. Ah, săgeți. Deci n-am... Hey, you! Ar fi riscant să-i fur harta. Ce caterincă. N-am lab water bottle? Trebuie să mai fie aici, n-are cum. Că n-am chef să mă întorc în... Sticlă de apă. Și mai e cumva una aici? Nu. Poțiuni speciale. Uite, mai era una aici. Ca să am și pentru ultimul dragon. Deci, elixirul dexterității. Tabliță, ceva? Tablița arcașului. Arbaletă, dexterității 2. Oh! Cât am? 154. Trebuie să găsesc pe cineva să mă mai învețe. Cred că o să mă duc în oraș după ce termin cu toate astea. Că bănuiesc că tu n-ai arme. Nu? În fine, aici se termină episodul. Asta a fost dragonul de piatră. Mai avem 2. Dar o să mă întorc după acum în oraș că am nevoie de chestii. Salut, la revedere!